Îți mulțumesc, Neluțu, că mă susții mereu și ești alături de mine. La mulți ani! Neața, tată dragă, îți doresc un sincer și călduros la mulți ani, multă sănătate, zile senine și fericite, mulți bani, în două cuvinte, să ai un an interesant. La mulți ani, tată, îți doresc să ai parte de bucurii, sănătate și să nu uiți că vârsta e până la urmă doar un număr. Îți doresc să ai o viață cât mai activă și să nu uiți că noi o să fim mereu alături de tine. La mulți ani, tată! Astăzi împlinești 60 de ani, este o vârstă minunată, dublul vârstei mele. Îți doresc să ai o zi de vis, să te distrezi și să ne vedem cu bine în curând, să petrecem împreună. Te iubesc! La mulți ani încă o dată! Ciao! Domnule Trif, la mulți și fericiți ani, pentru că niciodată nu sunt prea mulți atunci când sunt fericiți. În următoarea etapă a vieții, adică în următorii 60 de ani, eu vă urez toate cele bune și să ne vedem cât mai des și cât mai fericiți la țuică și nu numai. Și la următoarele proiecte câștigate, pentru că, da, a fost pandemia, dar acum vine bucuria. La mulți ani încă o dată! Dragă tată socrule, am văzut că toată lumea ți-a urat la mulți ani. Este rândul meu să-ți urez multă sănătate, fericire, tot ce-ți dorești tu și ce a zis Dani.